Dacă nu trebuie nimic, luați de aici. Iată așa. Molovata Nouă este o zicală. Se spune că cine bea apă din fântâne, din acest sat, nu mai pleacă niciodată. Eu nu știu cu plecarea, dar cu revenirea precis. Câteva zile în urmă am fost la camarazii mei de război din Molovata Nouă și am servit și apă rece, limpede, dintr-o fântână din această localitate și iată sunt iarăși pe podul plutitor, care e unica cale de acces de pe malul drept, pe malul stâng al râului Nistru spre Molovata Nouă, iarăși în vizită la camarazii mei. Cu regret va trebui iarăși să trecem prin acele posturi înarmate, să vedem acele tabore, dar eu sper că această vizită și multe alte vizite care le voi îndeplini eu și acțiunile care le vom face cu camarazii vor sensibiliza atât societatea cât în special autoritățile naționale și internaționale, dar și separatiștii de la Tiraspol, totuși să scoată posturi date și să facă un acces liber pentru populație. Deci începem călătoria noastră de aici și de la Molovata Veche înspre Molovata Nouă și ca camarazii noștri de lucru. Iată, ne apropiem și de post, și de Soldățelul, rus și transnistrian și ne păzesc teritoriul Republicii Moldova. Vrem, nu vrem, dar asta este realitatea. Și mergem în Molovata Nouă, iarăși la camarați, să vedem și iată și flagul rusesc și tabul de serviciu, care parcă este, vedeți, nu avem noi încotro, trebuie să ne luptăm pentru ca drepturile noastre la liberă circulație, dar pur și simplu de oameni liberi să fie respectate. Mergem cu soția domnului Beșleaga, care a decedat aici în 92. Dumnezeu dorește să le dea și o bucată de pâine și ostașilor care stau la post aici, da, ei îndeplinesc ordinele sunt date de cei mai de sus, care le primesc și ei de la politicieni. De aceea ne adresăm și la politicienii noștri, să vadă ce fac ei pentru ca oamenii să aibă un trai mai decent. Sperăm ca ei să iei bucata asta de pâine ca un semn pașnic din partea noastră. Da, unde e scris că e post și unde e scris că care e teritoria postului? Мне за 30 лет вообще не говорят. Это вот здесь пацан. Haideți să facă. Dați luăm pești. Care a fost la Salamandra, știi, pozițiile. Aici sunt mai mulți în ea. Aici e căzut Vasile Beșleaga, chiar e nașul meu. Noi am luptat împreună. A fost răpit de grijă am venit cu gând de pași și noi am venit să batem cineva, să facem, nașul au vrut să închine o cățică de pâine la cei care stau la posturi, la posturile așa numite republice. A venit nu în memorie, spuneți, memoria numele nașului, dar memoria tuturor băieților care au căzut în 92.
toată Moldova, pentru că au căzut băieții, au rămas mamele, soțiile, copiii, fără de tată, fără de bărbați, că au căzut și s-au ridicat, ne-am ridicat atunci în 92 și mai departe. Să-L ierte pe Vasea, Dumnezeu să ierte pe toți camarazii noștri care s-au dat viața pentru pământul nostru. Și e foarte, foarte mi pare rău că s-au întors cu spatele și tot guvernul și parlamentul și toți demnitarii cu spatele în fața noastră. Iată cu regret, dacă ne uităm mai chiar la un 50 de metri de locul dat, este instalat postul nelegal al omuleților verzi și această acțiune de comemorare a ostașilor noștri, a eroilor noștri care au căzut în 1992 este mai mult pentru a arăta tuturor, a sensibiliza cetățenii noștri că omuleții verzi deja au încălcat orice limite, sunt instalați, nu știu, probabil și cu permisiunea sau din cauza indiferenței totale a autorităților noastre legale. Și atât, după cum vedeți, este postul improvizat. Noi ne-am strâns astăzi aici la decizia Consiliului Asociației Veteranilor din Cocieri, Molovata și din raionul Băsare, per general, pentru a da un mesaj concret autorităților legale ale Republicii Moldova că acum protestăm paștec. Pur și simplu comemorarea celor căzuți, venirea noastră aici la locul unde ei au decedat este un semn de reculegere, dar totodată și o încercare de a ne pronunța și de a striga în glas tare pentru a fi auziți de către toți cei de la conducere, că noi aici, în stânga Nistrului, vrem să fie libertate, vrem să circulăm liber, vrem să fim protejați. Și mă adresez tuturor camarazilor din Republica Moldova, cei care au luptat în 92 pentru o țară liberă, o țară independentă și suverană, să-i susținem camarazii noștri din partea stângă a Nistrului, de platoul Cocieri în special. Și dacă aceste posturi nu vor fi scoase, atunci noi să facem acțiuni de protest și altele și de mai mare amploare. Deja de jumătate de oră suntem aici în așteptarea ca să mergem înapoi pe malul drept al râului Nistru. Cu regret este o căldură insuportabilă și căldura dată și un rând foarte mare de mașini. Odată spuneată cu mitraliera îndreptată spre Republica Moldova, spre partea constituțională. Deci se vede că am făcut astăzi un lucru bun, am reușit, am fost ultima mașină pe podul plutitor, iată noi ultimul cu mașina, omul în cauză ultimul pe parom și ne pornim spre malul drept al Nistrului.